în Africa. Te așteptăm urgent să vii să-i salvezi de s-or putea pe ai noștri bieți copii. Ce s-a întâmplat? Cumva i-a atins vreo boală grea? Da, au toți anghină și holeră scarlatină, difterie, apendicită, au și friguri și bronșită. Vino, hai, în grapa mare, dragă doctor, au mă doare. Bine, alerg de zor să le vin în ajutor. Numai spuneți-mi îndată, stați pe munte sau în baltă? Păi, tocmai în Zanzibar ne țara, în Kalahari și Sahara, în masif Fernando Po, unde notă hipopopo, pe întinsa Limpopo. S-a sculat, au mă doare, și-a plecat, au mă doare, prin câmpii, prin păduri, prin munți și ponoare, și un singur cuvânt repetau mă doare: Limpopo, Limpopo, Limpopo. Dar iată că munții în față răsar, începe să urce pe stâncile mari. Dar munții mai cresc în față și vârful lor negru se pierde în ceață. Dacă noi putea răzbi și pe drum mă voi sfârși, ce s-or face oare fără mine în păduri bolnavele și vine? De pe o stâncă vulturii zburară și spre o mădoare cuvântară: suiete pe noi, în zbor te vom duce repejor. Și pe aripi de vulturi zburând, el repeta doar un singur cuvânt: Limpopo, Limpopo, Limpopo. Dar iată că o pasăre crește în zare, mereu mai aproape, mereu e mai mare. Și uite între aripi cum stau mă doare și scoate pălăria din cap strigând: bun găsit, bun găsit, al Africii pământ. Copii vesel tare și râd cu toată gura: a sosit, a sosit, ura, ura! Și pasărea, rotindu-se în vânt, încet, încet se lasă la pământ. Consultau mă doare hipopotamașii mici, le pipăie cu mâna bolnavele burtici și tuturor îndată le dă o ciocolată. Termometrele le pune apoi sub psiori și aleargă spre micii vărgații tigrișori. Și aleargă apoi spre cioara lui Răzvan să o consulte, că e tare răgușită și nu vrea să asculte. Bravo!